Așa sunt eu, dacă vreau să râd, râd ca o nebună. Îl iubesc pe cel care mă iubește. Nu e vina mea dacă nu e întotdeauna cel pentru care fac lucruri nebunești. Sunt cine sunt, așa sunt, ce mai vrei tu? Și apoi, ce-ți pasă? Așa sunt eu. Ce-ți pasă de propriul meu trecut? Așa sunt eu. Ce-ți pasă de propriul meu trecut? Bineînțeles că am iubit pe cineva și cineva m-a iubit. Ca tinerii care se iubesc, pur și simplu știu să iubească. Dragostea să iubească. Sunt aici să-ți fac pe plac și nimic nu mă poate schimba. Ce rost are să mă întreb? Sunt aici să-ți fac pe plac și nimic nu mă poate schimba. Tocurile mele sunt prea înalte, spatele meu este prea arcuit, ochii mei sunt prea machiați. Și apoi, ce-ți pasă?